ridicați în sus capetele, cu ochișorii ca niște mărgele negre și ascultau. Le spunea că învață să zboare pentru o călătorie lungă și o să zburăm pe sus de tot, zile și nopți, și o să vedem de dedesubtul nostru orașe mari și râuri și marea. Lecțiile de zbor se făceau dimineața spre răsăritul soarelui și seara în amur. Și cu ajutorul mamei lor au început să zboare. Mai sus, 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 mai sus. Am nu fi de vedeu, că pierd vremea, mă ustru ochii. În tura de longboard 2 ne-am dorit foarte mult să le oferim participanților sentimentul pe care l-am avut noi anul trecut în tură, în mod special ideea de libertate, de aventură și, nu în ultimul rând, de downhill. Să pleci, nu știu, din Călăraș și 5 nopți să campezi în păduri din Dobrogea pe care nu l-ai văzut niciodată, să treci prin sate în care nu credeai că există și totul pe un mijloc de transport alternativ, nu știu, cine ar putea să spună mult, sincer. Atmosfera a fost ca și cum am fost într-un mare grup de prieteni. Cred că asta înseamnă că organizarea a fost bună, nu știu. Și mâncarea a fost minunată, mulțumim bunic. Am îngrășat un kil. Ce mi s-a părut super a fost faptul că n-a trebuit să am niciun fel de stres cu bagaj și cu cord și cu chestii de genul ăsta. Eu n-am mai făcut viața mea cu cordul. Adică ajungeam în camp și aveam corpul ridicat și bagajul undeva acolo. Da, cu siguranță aș mai face asta. Tot cu voi, da. Puțină gălăgie pentru Crina și gol! Trezirea de dimineață. Hai da, hop! Să sară roagă pe corpuri! Bună, eu sunt Burian Adrian, din Zburic, Lake Moldova, Piatra Neamț, bucătar, șef. E obositor, dar când ajung seara în camp timp și vezi toată lumea cum te așteaptă cu mâncare, cu foc, cu cort, cu uiți de tot și e super, super frumos. Am avut și longboard de la mine, m-am dat și pe longboard o zi sau chiar două, dar în special am participat la Ceaun. Am mers pe Ceaun. Dar aș mai face asta și o să fac și la anul, toate că o să plec din țară, dar o să revin doar pentru tura de longboard, special pentru tura de longboard și bucătar.
plăcut foarte mult faptul că anul ăsta a fost mult mai bine. Faptul că am fost mai mulți oameni a fost mult mai bine. Nu mă aștept să creez o familie atât de mare. E foarte drăguț. Cum ziceam, și anul trecut aș vrea ca mișcarea la Carabombor să fie forever, dar timp mai mergem la o veche cu plăcere. Rezervați-vă timp pentru asta. Am fost la fel tot cu placa. Acum, eu și mai mulți indivizi și individe care au fost foarte mișto cu totul. A doua oară m-am gândit de ce să mai fac încă o dată, că a fost așa mișto anul trecut și o altă experiență, mai mulți oameni. Și că hai să facem noi, să facem cum a ieșit și Tirbea anul trecut. Să facem asta în fiecare an. Și eu să facem în fiecare an. Până eu aveam 80 de ani, merg așa pe acolo. Până la mare nu cobori, urci. Mult, foarte mult urci. Deci dacă mergi la mare cu placa să cobori, schimbă țara. N-ai nimerit-o. Cel mai palpitant moment pentru mine a fost când aveam 50 ceva la oră și placa a început să facă așa sub picioarele mele. Am ținut-o și la un moment dat mă întrebam, dar nu mai cad odată? Ce s-a întâmplat? Am 4 bube de la o singură lovitură, nu mi s-a întâmplat niciodată în viața mea așa ceva. Am dat echipament de protecție pentru că salvează viața. Am venit pe tura de longboard, cum am zis și anul trecut, pentru că îmi doresc de cum am apucat de skateboarding de acum vreo 15 ani. Pe longboard nu dau de vreo 3. Cum ar fi să nu mai fac asta? Doamne ferește! Dar asta facem, nu? Ce mi-a plăcut cel mai tare, evident, am zis și anul trecut, The Bliss. Nu vedeai nimic în față, decât o limbă de șosea și în rest natură. Nu trebuia să stai pe placă, să te duci așa lin. A fost foarte rău. Abia așteptam să, nu știu, să mă aflu în natură, să simt pe corpul meu, respir aer, curat, prieteni. A fost frumos. Rolling down the street on my own 2 feet. I see the world beneath. Hey, I feel the earth so deep. I'm like a Concorde on my longboard. I take the world with me now. I'm like a Concorde on my longboard. I feel the world move with me now, yeah. Știam ce s-a întâmplat anul trecut și când am auzit că va fi și mai multă lume și că sunt invitat la team support și voluntar, mi-a făcut mare plăcere, nu știu, îmi place aventura super mult și natura, îmi nebunesc. Nu știu, am trăit fiecare moment. Nici n-am avut timp să mă plictisesc sau să mă gândesc la ale mele, am fost prins acolo non-stop. Faptul că am făcut kilometri întregi și am simțit vântul în păr și absolut toată natura curgând prin noi, a fost foarte mișto și am vrut asta din nou. Tura de longboard am îndeplinit totul și încă peste. O experiență de noutate și amintiri foarte plăcute. Da, aș face asta cu siguranță. Dacă s-ar putea câte 2-3 ture pe an, cel puțin, ar fi genial. Mulțumiri speciale sponsorilor, desigur, că i-am simțit alături de noi. Am învățat de la fiecare câte ceva și am simțit că m-am întors schimbată cu o altă perspectivă despre viață. Cei 200 de kilometri parcurși au fost kilometri prieteniei. Vă iubesc! Feel the world move with me now, yeah.